rog frumos, spune asta să domnul frate. Prieteni, doamnă conducător. În 3 zile, la orice banc sau oficii poștale în stat, se achitați 750 lei. Dacă nu o să fiți de acord cu calcularea noastră, cu procesul de venit, acolo contestația este jucat ce foarte mare. O seară frumoasă, drum bun și conduci mai atent. Și înlăturați neajunsul. E acasă și n-ai vrut să plătești. Asta. Îți vine amenda acasă și n-ai avut ce să Îmi cer scuze, doamnă, dar de ce trebuie să vină amenda acasă? Că nu știm și noi. Păi este regulă. Unde este? În țară, nu în Care Moldova. este? Este Corect, regulă. este regulă. Șoferul nu trebuie să Da, încalcă. are dreptul noapte la 11 să Să oprești. încalcă regimul de viteză, nu are voie. Corect? Dar cât e și viteză lui el? 65 de km la oră. Asta-i dai din punct și o să cred. Coleg, ora încălcării, vă rog. Ora încălcării.